În România comunistă a anilor 1970, Bucureștiul a fost martorul unor fapte abominabile. Într-o perioadă în care siguranța și ordinea păreau a fi de neclintit, o serie de atacuri au stârnit panică și groază în rândul populației. Străzile întunecate ale capitalei deveniseră un teren de vânătoare pentru unul dintre cei mai detemuți criminali în serie din istoria României, Ion Râmaru. Pregătește-te să descoperi o poveste în care adevărul e mai înspăimântător decât orice ficțiune. O poveste despre întunericul care zace nestingerit în mintea umană. Cel ce avea să rămână în filele istoriei drept unul dintre cei mai mari criminali în seria României s-a născut la 12 octombrie 1946 în comuna Corabia, județul Olt. Ion Râmaru nu a avut o viață ușoară. Făcea parte dintr-o familie disfuncțională, iar despre tatăl său, Florea Râmaru, șofer profesionist, se știa că era un om foarte violent. În copilărie, Ion Râmaru a fost retras și introvertit, iar comportamentul ciudat a început să iasă la iveală încă din școală. În 1966, după terminarea liceului, Râmaru s-a mutat la București pentru a urma cursurile Facultății de Medicină Veterinară. A profitat de faptul că nu erau foarte mulți doritori să studieze medicina veterinară și a intrat cu media 5,33. Nu vă imaginați că era un student strălucit. Profesorii spuneau că era agramat și că avea un vocabular foarte limitat. A repetat câțiva ani și de regulă era trecut din mila profesorilor. Cât a fost student, a locuit în complexul studențesc Agronomie și camera sa, martora celor mai negre gânduri ale lui, încă există. În timpul facultății, comportamentul bizar s-a accentuat. Era descris de colegi ca fiind ciudat și antisocial. Teoretic, în cămin avea un coleg de cameră. Practic, locuia singur pentru că stârnea teamă, iar colegii săi refuzau cu vehemență să împartă camera cu el. Ca să putem înțelege cu adevărat dimensiunea ororilor comise de el, va trebui să dăm timpul înapoi în noaptea de 29-30 iunie 1944. O noapte învăluită de o ploaie torențială care parcă prevestea haosul care avea să vină. În Bucureștiul acelor ani, Elena Udrea, femeie de serviciu la un imobil din cartierul Cotroceni aflat pe strada Staicovici numărul 22, își găsea sfârșitul în somn. Chiar în camera în care locuia, aflată la subsolul clădirii. Descoperirea îngrozitoare avea să o facă chiar proprietarul clădirii, care, alarmat de faptul că fata nu mai răspundea, a forțat ușa camerei și a găsit-o pe pat fără suflare. Anchetatorii au început investigația și au aflat că în seara precedentă fata fusese la un restaurant împreună cu prietenul său, militar. În jurul orei 23, el s-a întors la regiment, iar fata a mers acasă. Oricine ar fi comis oribilul act nu a folosit ușa de la intrare, ci a pătruns în camera ei forțând geamul de la demisol și tot pe acolo a și ieșit, căci ușa a rămas încuiată pe interior. Se pare că motivul crimei nu era furtul, pentru că nu lipseau obiecte de valoare sau bani, iar lucrurile din cameră nu erau deranjate. Anturajul fetei a fost cel supus investigațiilor și polițiștii nu au reușit să găsească un suspect printre cunoscuți. Singura speranță pentru a afla cine a fost în stare să facă una ca asta era o singură amprentă provenită de la degetul arătător al unei mâini stângi, amplasată pe pervazul ferestrii și pe un alt pervaz de la un subsol vecin. Era un tip de amprentă foarte special, existent doar o dată la 3000 de persoane, dar care nu se afla în baza de date infractorilor cunoscuți. S-a mai găsit și o pereche de urme de bocanci ce păreau a fi de tip militar. Bocancii indicau că autorul nu putea avea mai mult de 1,75 înălțime. Din păcate, nici amprenta și nici urmele bocancilor nu au fost dovezi suficiente pentru a descoperi cine a comis fapta și cazul Elenei Udrea a rămas cu autor necunoscut. Aproape o lună mai târziu în același an, în noaptea de 23-24 iulie, o altă femeie își găsea sfârșitul în mod tragic. Vremea din acea seară era la fel de ploioasă ca cea în care Elena Udrea fusese atacată. Maria Ionescu, o femeie în vârstă de 36 de ani, căsătorită și la locul ei, se întorcea de la serviciu. Lucra la o întreprindere bucureșteană și tot ce voia era să ajungă acasă pentru a se odihni. A fost găsită dimineața în zona Rahovei de niște trecători și, din păcate, a decedat ulterior la spital, iar anchetatorii nu au putut să o interogheze. Din analiza locului și al felului în care fusese atacată, s-a stabilit că autorul faptei putea fi același cu cel din cazul Elenei Udrea. Și acest caz a fost clasat căci nu existau dovezi sau piste care să facă lumină. 3 luni mai târziu, Bucureștiul este zguduit încă o dată de o veste oripilantă. Elena Locusteanu, cunoscută ca Julieta, o tânără coafeză în vârstă de 17 ani, este descoperită fără suflare în camera sa, la demisolul clădirii din strada Apolodor numărul 10. În acea noapte de 12-13 octombrie 1944, vremea era ploioasă și vântul bătea cu putere, exact ca în celelalte cazuri. Agresorul a pătruns în camera Julietei forțând fereastra și a părăsit locul prin aceeași metodă.
De data aceasta, anchetatorii erau convinși cu probe directe că au de-a face cu un criminal în serie, pentru că pe pervazul geamului a fost găsită aceeași amprentă ca în cazul Elenei Udrea. Din păcate, alte dovezi care să ducă către prinderea lui nu existau, așa că și acest caz a fost clasat. În luna noiembrie, alte 2 crime au loc. Prima victimă, Coroiu Rosalia, o fată de aproximativ 20 de ani, este descoperită pe 12 noiembrie în împrejurări aproape identice ca în celelalte cazuri. Trupul ei zăcea în spatele arenei sportive Venus, pe splaiul Independenței. Apoi, în noaptea din 16-17 noiembrie, atacatorul lovește din nou. De data aceasta, victima este Maria Vizitiu, o tânără ce locuia la subsolul unei clădiri de pe strada 9 numărul 8, în cartierul Ghencea. Vremea din acea seară era la fel de ploioasă și agitată, iar urmele descoperite de anchetatori confirmau că este vorba despre același autor. Și aceste 2 cazuri au fost clasate din lipsă de probe. Crimele s-au oprit, iar timpul a trecut și pe dosarele clasate s-a așternut praful. Nu vom afla niciodată de ce criminalul s-a oprit. Profesorul universitar dr. Tudorel Butoi scrie într-un articol niște lucruri foarte interesante. Unul dintre ele este că în cazurile criminalilor în serie există un factor declanșator, la fel de bine cum există și un factor care stopează evenimentele nefaste. De obicei, ei sunt fie prinși de poliție și condamnați, fie își pierd viața. În acest caz însă, mai ales când intervalul dintre crime era din ce în ce mai scurt, nu s-a aflat ce anume l-a făcut să se oprească din atacarea femeilor vulnerabile. Dacă vreți să aprofundați mai mult partea psihologică a acestui caz, vă las în descrierea acestui video linkul către articol care detaliază și felul în care au fost găsite victimele, felul în care au fost atacate și locurile atacurilor. Revenind la caz, așa cum spuneam mai devreme, anchetatorii nu aveau suficiente probe și în plan social se întâmplau mult prea multe evenimente care distrăgeau atenția de la cazuri. Anii au trecut și nimeni nu-și imagina că în 1970 o nouă generație a femeilor din Bucureștiul nostru iubit avea să trăiască din nou cu frica în sân. Un nou criminal în serie vâna femeile pe timp de noapte, când vremea era furtunoasă. Le lovea cu un corp dur în zona capului, le mușca, le sugea sângele și le abandona pentru ca oricine le-ar fi descoperit ulterior să fie oripilat. Criminaliștii au sesizat asemănările între criminalul acestor ani și cel din anii 40 și și-au pus întrebarea dacă aveau de-a face cu aceeași persoană. Criminalistul Constantin Surai, care între timp devenise șeful laboratorului de biocriminalistică din Imele, nu uitase niciodată cazurile din 1944. În mod particular, nu uitase niciodată amprentele descoperite atunci pe pervazul Elenei Udrea, care erau speciale, căci raportul existenței lor era de 1 la 3000 de oameni. În luna mai 1970, un individ a încercat să acosteze o femeie. Femeia era ospătăriță la restaurantul Băneasa și a fost urmărită în autobuzul de noapte. După ce a aflat unde locuiește, s-a întors câteva zile mai târziu și a așteptat-o în apropierea casei. A atacat-o cu o bară metalică și apoi cu un cuțit. Femeia a reușit să țipe și a alarmat vecinii, iar criminalul a fugit. Din păcate, ea a fost dusă la spital, dar a decedat, iar poliția nu a reușit să afle mai multe detalii despre cine a atacat-o. La începutul lunii martie 1971, o femeie de 31 de ani, căsătorită și cu un copil, se întorcea de la serviciu. Era debarasatoare la restaurantul Vulcan și în seara respectivă terminase serviciul în jurul orei 2 dimineața, fără să știe că va fi atacată în drum spre casă. A fost găsită pe strada Scărlătescu, cu 7 urme de lovituri la cap, mușcături în zonele intime și cu lenjeria de corp ruptă, așezată alături de ea. O lună mai târziu, o altă femeie în vârstă de 35 de ani, debarasatoare la restaurantul Prieteniei, își găsește sfârșitul în urma unui atac similar ca în primul caz. Femeia locuia pe strada Vulturi numărul 40 și trupul său a fost descoperit la numărul 55. Mai avea puțin și ajungea acasă când a fost atacată cu brutalitate ieșită din comun. Față de celelalte cazuri, sunt mai multe aspecte de luat în considerare aici. În primul rând, femeia le-ar fi spus unor colege că se simte în pericol și că are impresia că cineva o urmărește. Pentru că în urmă cu o săptămână, în timp ce era în autobuzul de noapte, a observat un bărbat tânăr, brunet, cu fața acoperită pe jumătate de gulerul provărului pe care îl purta. A călătorit cu ea, apoi a urmărit-o până în dreptul străzii pe care locuia și a dispărut. Exista și un martor, un șofer de taxi care declara că a luat din zona Poșta Vitan, în apropiere de unde a fost comisă crima, puțin după ora 2, un individ cu fața negricioasă, slab și înalt, cu părul negru dat peste cap, care purta un pardesiu. Acest individ a lăsat pe perna din spate o dură de sânge. Îl transportase de 2 ori în aceeași zonă, odată pe la 9 seara, când l-a adus, apoi când l-a luat după ora 2 dimineața. Pe 5 mai 1971, o femeie în vârstă de 39 de ani, asistentă universitară, își dă ultima suflare pe strada Stupin numărul 24. Pe corpul ei s-au găsit urme de mușcături, iar lângă locul crimei a fost găsit o adeverință eliberată de spitalul studențesc. Pentru că atacatorul acționase așa cum era obiceiul, pe vreme ploioasă, scrisul de pe adeverință s-a șters,
Se stabilise că adeverința nu era a victimei și a niciunui locatar din zona respectivă, așa că anchetatorii au stabilit că e posibil să aparțină atacatorului. Pe adeverința aceasta se mai vedeau cu doar câteva cifre și anchetatorii au stabilit că această adeverință trebuie să cuprindă cu certitudine una din combinațiile de cifre 42, 47, 62, 67. După cercetări, au fost consemnați 83 de studenți cărora li s-au eliberat adeverințe de scutire medicală în luna martie la cabinetul de neurologie al Spitalului pentru Studenți. Ion Râmaru figura la poziția 21. Încă nu se știa că el este făptașul. Acum, anchetatorii trebuiau să analizeze studenții și să afle care prezintă un comportament ciudat. Așa au descoperit, datorită spuselor secretarului facultății, că Ion Râmaru, după o ceartă cu studenții, și-a înfipt un bisturiu în braț, iar de obicei purta asupra lui ori un bisturiu, briceag sau cuțit. De asemenea, pe fișa lui medicală era figurat faptul că suferă de psihopatie instabilă. S-a mai aflat că locuia singur în cămin, ușa lui era încuiată cu 2 lacăte, nu era foarte sociabil și noaptea lipsea adesea. Femeia de serviciu fusese și ea agresată de el pentru că în timp ce făcuse curat în camera lui, a găsit o bară metalică și a pus-o sub pat. Tot de la ea s-a aflat faptul că salteaua bărbatului era împunsă în mai multe locuri cu cuțitul, la fel și ușa, masa și rama patului, care fusese rălovite cu o toporișcă. Avea și antecedente penale, pentru că fusese condamnat la 5 luni de închisoare în trecut pentru tâlhărie. Ion Râmaru a fost adus la poliție, unde i s-au luat amprentele dentare și s-a constatat că era aceeași amprentă găsită pe corpul victimelor. De asemenea, firele de păr găsite în mâinile altei victime, Popa Gheorghița, erau asemănătoare și grupa sanguină găsită la unul dintre atacuri, care nu aparținea victimei, ci autorului, era aceeași cu cea a lui Râmaru. În camera lui s-au descoperit pete de sânge uman și ceasul pe care îl purta la mână era al uneia dintre victime, recunoscut fiind de apropiații acestea. Anchetatorii au stabilit că victimele nu erau alese la întâmplare. Ion Râmaru le studia programul, le urmărea și afla unde locuiesc, apoi revenea câteva zile mai târziu pentru a săvârși atacul. 3 dintre victime fuseseră abordate de el și se simțeau în pericol. În anumite cazuri, după atac, Râmaru își jefuia victimele. Un caz mai special este cel al Floricăi Marcu, care era ospătăriță la restaurantul Mărășești. În noaptea de 1 spre 2 iulie 1970 terminase serviciul și se îndrepta spre casă. A fost lovită de mai multe ori în zona capului cu o bară metalică de un necunoscut. A fost luată în brațe apoi și dusă pe o altă stradă unde i-a cerut să-și dea jos lenjeria intimă. Apoi, luând-o din nou în brațe, s-a îndreptat către cimitirul Sfânta Vineri, a aruncat-o peste gardul cimitirului, apoi a sărit și el. A condus-o în dreptul unui mormânt. Acolo a pus-o să jure în fața unei cruci că îl va lua de soț și nu va spune nimănui ce s-a întâmplat acolo. A obligat-o apoi să se dezbrace total și a întreținut un raport sexual cu ea, mușcând-o de obraz și de coapse. După consumarea raportului sexual, au sărit gardul din nou și s-au deplasat către strada Constantin David. Acolo a înțepat-o de 3 ori cu un cuțit pe antebrațul drept și i-a subt sângele. Între timp, pe lângă ei a trecut un autocamion, iar femeia a profitat de moment și a fugit pentru a cere ajutor șoferului, iar necunoscutul a dispărut în negura nopții. Din poveștile colegilor săi și a profesorilor, anchetatorii au mai aflat detalii foarte ciudate despre el, precum faptul că toți colegii aveau impresia că lucrează noaptea și-a urmărit o colegă până acasă, era extrem de izolat atât în pauze cât și la balurile studențești, iar când părinții îl vizitau, discutau foarte puțin, apoi existau perioade lungi de tăcere. La începutul facultății l-au enervat niște colegi, așa că el a spart o sticlă și a dansat pe cioburile ei până s-a tăiat la picioare. Unii colegi afirmau că este bolnav de lues, așa că s-a tăiat și a oferit sânge din plaga pe care și-a produs-o singur. Noaptea pleca, iar după amiază dormea. A mai fost văzut coborând din mijloacele de transport în mod neașteptat. În 1969, cu ocazia unei nopți de distracție în incinta bufetului Turda, i-a propus unui coleg să scoată oamenii din local și să-i bată. Ținea un fel de jurnal în care își nota codat toate crimele și lucrurile pe care credea că le-a pierdut la locul faptei, printre care se număra și adeverința. Ion Râmaru, fiul lui Florea Râmaru, a fost condamnat la moarte. În ședința de judecată, el a declarat că îi pare foarte rău de ceea ce a făcut, că de multe ori nu era conștient de ce face, pentru că lua medicamente și fuma țigări străine și că tatăl lui a fost cel care l-a învățat să omoare. De exemplu, tatălui l-a văzut cu o fată și i-a spus că dacă ar mai fi fost tânăr, ar trece-o printr-un fier și apoi ar viola-o. Apoi l-a îndemnat să găsească o fată și dacă ea nu vrea să meargă cu el, să o lovească și să o violeze. Mai apoi l-a învățat să le ia și banii ca să-și cumpere o casă, nu doar să le violeze. I-a explicat că atunci când comite faptele, să le comită când plouă, ca miliția să nu ia urma cu câinii. A mai declarat că tatăl lui a mărturisit că în tinerețe și el făcea aceleași lucruri și nu a fost prins, iar dacă pe Ion îl prinde miliția, nu are ce să-i facă pentru că este bolnav psihic.
La finalul declarației a cerut iertare familiilor victimelor și opiniei publice. Înainte să fie executat, pe 23 septembrie 1972, Ion Rămaru a strigat: "Chemați-l pe tata să vadă și el ce se întâmplă cu mine." Tatălui a încercat apoi să scape de numele Rămaru și a solicitat să-l schimbe cu numele Stanciu, doar că n-a mai apucat să afle și decizia. Pe 20 octombrie s-a urcat într-un tren spre Caracal. Pentru că nu avea bilet, a încercat să treacă în vagonul alăturat pe exterior, doar că a căzut și și-a pierdut viața. Unii cred că el a fost ucis de miliție, care, neavând suficiente dovezi ca să-l aresteze, l-au executat. Oricum, pentru că a murit în împrejurări ciudate, trupul a fost trimis către autopsie. La exact un an de la executarea lui Ion Rămaru, în aceea zi de 23 octombrie, ajunge în fața doctorului Constantin Țurai, care era acum șeful laboratorului de biocriminalistică din IML. Criminalistul, care era pe urmele lui de 28 de ani, constata cu surprindere că pe masa lui se afla nimeni altul decât criminalul în serie pe care îl căuta din 1944. Ororile în serie care au marcat pentru totdeauna Bucureștiul, atât în 1944 cât și în 1970, se opresc odată cu moartea celor doi. Specialiștii continuă să studieze în ce măsură este posibilă transmiterea comportamentului criminal din generație în generație. Eu nu eram pe lume în anii 1970, însă din spusele bunicilor mei, femeile nu ieșeau neînsoțite pe stradă, erau conduse în permanență și luate de la serviciu și în tot orașul era o atmosferă de teamă apăsătoare. Voi ați prins acea perioadă? Vă mulțumesc că ați urmărit episodul până la final. Dacă v-a plăcut, dați subscribe și like. Până data viitoare, fiți vigilenți și rămâneți în siguranță.